Pentru iOS există Swift și Objective-C dacă nu îți valorezi sănătatea mentală. Salutare! Bun venit la primul tău curs de programare prezentat de școala.web.ro. În câteva lecții îmi doresc să te ajut să gândești ca un programator. Ne vom uita la concepte generale care se aplică în aproape orice limbaj de programare. Vei putea astfel să te uiți la cursuri mai specializate și să le înțelegi mai ușor. Înainte de toate, hai să definim niște termeni ca să fim siguri că vorbim aceeași limbă. Dacă auzi un termen pe care nu le explic suficient sau pe care nu mi-am dat seama că trebuie explicat, te rog să spui în secțiunea de comentarii a acestui videoclip. Programarea este procesul prin care scriem ce vrem să facă un calculator atunci când un utilizator interacționează cu acesta. În acest caz, un calculator poate fi atât desktop, cât și tabletă, telefon, roboți sau orice alt dispozitiv electronic. În acest curs vom programa o oaie. Nu te gândi prea mult de ce facem asta, doar ia-o ca pe o introducere simpatică în lumea programării. Poate o să te surprindă faptul că niciun calculator nu înțelege limba română și nici măcar limba engleză. Există asistenți digitali precum Siri, Alexa sau Google, care par destul de avansați, dar sunt departe de a putea interpreta absolut orice le-am spune. Noi oamenii folosim un limbaj mult mai avansat decât orice calculator din lume. Pentru a programa un calculator, trebuie să-i dai instrucțiuni pe limba lui. Mai mult, punctuația trebuie să fie exactă și să nu lase loc de interpretare. Limba pe care o înțelege calculatorul, inclusiv punctuația, se numește limbaj de programare. Există nenumărate limbaje de programare pentru că există multe tipuri de aplicații ce pot fi scrise. Dacă vrei să faci interfața pentru aplicații web, căreia îi se mai spune și frontend, va trebui să înveți JavaScript și poate TypeScript. Sau PHP sau C# dacă vrei să faci backend. Dacă vrei să faci aplicații pentru Android, va trebui să înveți Java, Kotlin sau poate Dart. Pentru iOS există Swift și Objective-C dacă nu îți valorezi sănătatea mentală. Mai este foarte popular și Python, care este folosit foarte mult în aplicații de inteligență artificială. Noi în acest curs vom folosi un mic limbaj de programare, dar ne vom concentra pe concepte ce pot fi aplicate și în altele. Odată ce stăpânești măcar binișor un limbaj de programare, celelalte vor fi mult mai ușor de învățat. E ca atunci când faci Lego sau mobilă de la Ikea, care sunt practic același lucru, dar pentru demografice diferite. La primul set pe care îl asamblezi, trebuie să te uiți mereu la instrucțiuni pentru a-l face. La al doilea, știi deja ceva combinații, după câteva e posibil să nici nu mai ai nevoie de manual. La fel și programarea. Te chinui să înveți un limbaj, apoi al doilea va fi mult mai ușor și așa mai departe. În acest curs vreau să te ajut să înveți acel prim limbaj. Voi încerca să explic fiecare bucățică, apoi va trebui să-ți folosești imaginația și să aranjezi acele bucăți pentru a îndeplini un obiectiv. E ca o mică temă dacă nu te sperie termenul. Ne va ajuta o aplicație în browser, construită de echipa de la Programming Gurus, special pentru acest curs. O poți accesa la adresa miorița.școalaweb.ro din orice browser folosești, fie că e Chrome, Firefox, Edge, Opera, Brave, dar s-ar putea să ai probleme dacă folosești browsere antice precum Internet Explorer sau Safari. În videoclipul următor vom intra în detalii despre cum se folosește această aplicație. S-ar putea ca acel videoclip să fie deja publicat atunci când vezi asta, deci uită-te în playlistul din descriere și dacă tot ești pe acolo, poate lași un comentariu să ne spui ce limbaj de programare te-ar interesa să înveți. Ca să nu-l ratezi, poate îți faci cont de YouTube dacă n-ai deja, te abonezi, dai în clopoțel și nu ratezi ce mai publicăm. Ne vedem la lecția următoare. Pa, pa!